Bine v-am regăsit, dragii mei! O să profit de rețeta de astăzi de turte cu nucă pentru ajunul Crăciunului ca să vă întreb din ce zonă mă urmăriți și dacă pe la voi se pregătește acest desert sau nu. Știu că el e tradițional din zona Moldovei și că inițial se făcea cu semințe de cânepă. Dacă sunteți pentru prima dată pe canalul meu, vă doresc bun venit, eu sunt Iuliana. Sper să vă placă rețetele pe care le găsiți aici, să vă abonați la canal și să activați și clopoțelul pentru notificări, pentru ca YouTube să vă anunțe atunci când postez o rețetă nouă. Turtele cu nucă sunt un desert nemaipomenit de gustos, atâta doar că necesită un pic de manoperă la întins foile și la copt foile. Știu că acum există și varianta să cumpărăm foile de la o patiserie sau să facem turtele cu foi de plăcintă cumpărate, dar mie mi-e tare drag rețeta aceasta cu foile făcute în casă și cea mai aproape de sufletul meu, așa că prefer să mă chinui puțin la foi, dar să avem turtele așa cum le știam noi din copilărie. Aveți pe ecran lista ingredientelor și o găsiți și la descrierea videoclipului. Din cantitățile specificate ies cam 20 de foi cu diametrul de 24 de centimetri. Pentru foi folosim 500 de grame de făină de patiserie, am folosit eu, sau puteți să folosiți și făină pentru pâine, cam 250-300 de ml de apă, un praf de sare. Foile, după ce se usucă, le vom înmuia într-un sirop pe care îl pregătim din apă, miere sau zahăr, rom și coaja rasă de la o lămâie și coaja rasă de la o portocală. Pentru umplutură folosim 500 de grame de miez de nucă pe care o vom prăji un pic și o măcinăm, zahăr după gust, puțină scorțișoară și zahăr bourbon. Și să vedem acum modul de preparare. Ca la orice aluat, începem prin a cerne făina. Peste făină punem sarea și începem să adăugăm apa, care trebuie să fie foarte puțin călduță, și începem să frământăm. Aluatul nu are niciun agent de creștere, deci nu punem nici drojdie, nu punem nici praf de copt. Este un aluat simplu, doar făină, apă și sare. Frământăm aluatul până când obținem un aluat ferm, care nu se mai lipește nici de mâini, nici de castron. Puteți să frământați la mașina de pâine sau la robot. Eu am frământat la mână, a durat cam între 10 și 15 minute. Am avut ambiția să frământ la mână de data asta, în mod obișnuit aș fi folosit robotul, dar mi-am zis să fac turtele ca pe vremuri. Chiar dacă nu va crește, aluatul are nevoie de cam jumătate de oră de odihnă, așa că îl acoperim cu folie alimentară sau cu un prosop și îl lăsăm să se odihnească la temperatura camerei. După ce s-a odihnit, s-a mai relaxat puțin și e mai ușor de întins. Din acest aluat, mie mi-au ieșit cam 20 de foi. Trebuie să vă orientați și să faceți foile în funcție de cum doriți să le coaceți. Dacă le coaceți ca mine, într-o tigaie, atunci vă orientați să formați foile de dimensiunea tigăii. Dacă doriți să le coaceți în cuptor pe dosul unei tăvi, atunci faceți foi mai mari, cam de dimensiunea tăvii. Mie mi se pare că se coc mai repede pe aragaz, într-o tigaie, decât la cuptor. Fiecare face cum îi este mai ușor. Întindeți foile cât de subțiri reușiți. Aluatul se lucrează ușor și se întinde ușor, veți vedea. Ajutați-vă cu făină de câte ori simțiți nevoia.
Coacem foile pe ambele părți. Dacă folosiți o tigaie, focul trebuie să fie mediu spre mare, dar încercați să nu grăbiți coacerea, pentru că ele trebuie să aibă timp să se usuce foarte bine și în interior, să nu rămână aluatul necopt sau umed. Încercați să nu le ardeți, pentru că vor avea gust amar. Unele dintre ele vor fi simpatice, cum a fost aceasta, și se vor umfla așa ca o gogoașă, dar se dezumflă imediat ce le scoateți din tigaie. Așa cum am văzut la mama și la bunica, după ce coceau toate foile, le înfășurau, le legau practic într-o față de masă mai mare și le lăsau la uscat într-un loc răcoros, ferit de curenți, timp de 2-3 zile, chiar și cu o săptămână înainte se pot coace. Atât de uscate erau ale mele. Le-am lăsat cam 4 zile. Cu cât sunt mai uscate, cu atât absorb mai mult sirop delicios. Ne ocupăm acum, când avem foile uscate, ne ocupăm de umplutură. Cercetați foarte bine nuca să nu rămână bucăți de coși de nucă, pentru că nu sunt plăcute nici dacă ajung în umplutură, dar strică și lamele de la robot. Punem nuca într-o tavă și o dăm la cuptor pentru 10 minute ca să aibă un gust și o aromă mai intense. Apoi o măcinăm la robot. Peste nuca măcinată eu am folosit și zahăr bourbon ca să am o aromă plăcută de vanilie. Cam jumătate de linguriță sau o linguriță rasă de scorțișoară, depinde cât de mult vă place, puteți să nu o puneți deloc dacă nu vă place. Și zahăr, încercați, știu că acum toată lumea limitează consumul de zahăr, încercați să nu-l puneți pe tot odată, puneți, amestecați, gustați și decideți dacă vreți umplutura mai dulce sau nu. Pentru sirop, dăm pe răzătoare coaja de la o lămâie și coaja de la o portocală. Dacă aveți cumva coajă pusă la borcan, e foarte bine. Facem siropul într-un vas larg în care să ne fie ușor să înmuiem foile, de aceea eu am folosit o tigaie. Punem apă, miere pun tot așa, nu o pun pe toate de la început, pentru că nici mierea nu e toată la fel de dulce, gust și decid după aceea dacă mai adaug miere sau mă mulțumește gustul cât e de dulce. Deci am pus apă, miere, coaja rasă de lămâie și coaja rasă de portocală și punem siropul pe foc până când se leagă puțin, iar mierea sau zahărul, dacă ați folosit zahăr, este complet dizolvat. Abia după ce siropul a fiert, adăugăm romul ca să nu-și piardă aroma. Și acum începem să înmuiem foile. Dragilor, la mine filmarea e un pic accelerată ca să nu vă plictisesc și așa videoclipul e de 10 minute, dar voi trebuie să lăsați foile la înmuiat până când le simțiți la mână că s-au înmuiat puțin. În funcție de cât de tare le-ați uscat și cât de multe zile le-ați lăsat la uscat, va dura, știu eu, de la 30 de secunde la poate 1 minut și ceva până să se înmoaie. Deci veți simți la mână că foaia s-a înmuiat. Ideea e că nu trebuie să fie nici fleașcă foile, dar nici prea tari. Trebuie să fie ușor ferme, dar totuși bine înmuiate. După fiecare foaie presărăm cam 2 linguri de nucă amestecată cu zahăr și scorțișoară. Eu am făcut, să zic, 2 turte de câte 10 foi, pentru că una rămâne pentru noi în familie și pe una de obicei o împart. Ideea e că nu trebuie să facem foarte multe turte, mai multe decât putem mânca sau mai multe decât avem cui să împărțim, pentru că a doua zi este Crăciunul și atunci avem din nou foarte multe deserturi, e păcat să rămână turtele nemâncate. Înfoliem turtele cu folie alimentară și le lăsăm până a doua zi să se înmoaie foarte bine. A doua zi le tăiem și le servim. Sunt absolut delicioase, un desert care ne amintește de copilărie și de bunici. Sper din suflet să vă faceți curaj și să le încercați în varianta cu foi de casă. Dragii mei, până la rețeta viitoare, numai bine!